A fost odată, ca niciodată, o familie ce căuta bucuria timpurilor vechi și a basmelor citite de bunici. Ei auziseră că pe un tărâm, departe, în Moldova noastră, sufletul visează zâne în locul turnurilor ce astăzi stau de veche între două luni. Călcaseră pământul ce a fost trecut de pașii vracilor și a fraților de sabie. Iubirea satului și râsetele copiilor erau sub apărarea celor 12 războinici. Lângă căldura focului și încântatul corzilor ce aduce bunăstare sufletelor, taverna se umplea de arome îmbietoare. Robardin gătea din nou cu roadele pământului. Mirosul de tocană era semnalul satului că masa era pusă. Erau poftiți să-și domolească setea și să-și sature foamea. Dând cep la vinul cel mai bun, Davos își sărbătorea întoarcerea acasă. Prin vene le curgea un sânge nobil și cu toți slujeau unui singur scop comun, iubirea de copii. Strânși în jurul focului, bătrânii satului depănau povești cu zâne și balauri. Erau purtați pe valuri de imaginație ce îi duceau pe urmele războinicilor ce își jucau sorocul. Îndemânarea, înmânuirea armelor era crucială vremurilor, căci pacea în împărăție era în mâna celui mai puternic vraci. Iubirea, liniștea și armonia erau virtuți ce trebuiau să fie apărate de creaturi de neimaginat, căci doar cu ele binele își avea sorți de izbândă și răul nu îi putea atinge. Hey, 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 hey now, hey now, hey now, hey, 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 hey now, hey now. Răsplata binelui făcut se regăsea în odihna sufletului nobil. Obiceiul s-a păstrat până în această zi, ca toți cei ce calcă în valea celor 12 să-și risipească grijile și să-și relaxeze mintea și sufletul.